Nu episod de Minecraft Pocket Edition. Eu sunt Adi și azi vom face un episod de Minecraft. Aici am făcut eu o mapă și pentru acest videoclip am instalat 0 build 6, 0 build 6 și am venit să fac un video și cu acest Minecraft. Bun, o să ajung cu apa aceasta. O să facem o mapă de Survivor. Wow, m-a dat un pac. Cum vedeți? Ce tare! O să facem normal. What? Ce? Trebuie să vezi. Să vă mai arăt ceva super tare. Uitați! Ce fel se vede cu foc. Acolo foarte mic. Unde? Și hai să ne uităm la mapă. Începem să facem o căsuță mică. Și să încercăm să încheiem episodul mai repede, fiindcă episodul ăsta vă fac peste 10 minute. YouTube-ul îmi zice că episodul dumneavoastră nu s-a postat pentru că are peste 15 minute. Durează timpul de la nu știu cum să fac. Azi am mai postat un episod. Azi dimineața, în ora 12, am așteptat să înceapă videoclipul de la 9. Așa, vedem că am învățat. Oh, uite ce frumos. Ce frumos aici. Super. Și la ne facem căsuță de încât am filmat. Ce? 3 minute. Încă 3 minute și... Încă putem să nu să luăm mult și după aia. Așa. Azi am făcut episodul versiune nouă. Eu am făcut 3 episoade diferite. Primul episod a avut 011 build. Build 3. Acum al doilea a avut build 5. Și al treilea build 6. Eu mă joc cu Minecraft build 6. Deci toate episoadele au fost diferite. Uite ce fac cu bine. Uite și fac și eu bine. Să vedeți, uite aici scrie build 6. Uitați-vă toate episoadele, vedeți build 5, build 3. E ceva super tare. Ceva schimbat. Vedeam în apă. E foarte tare. Uite ce lăcare asta aici. Ce? Să avem și un lăcătoare mică aici.
de carton. Nu s-a părut? Nu cred. Că vom întâmpla și ne plece. Cât genul nostru? Ce văd? Ce aici? Acest episod va fi o fel de prezentare a mapei. Așa. Cei care au calculator, dacă vrei, cei care se joc Legend of Sony, dacă știți. Și eu mă joc, mă cheamă, am caracter de ninja și am caracter de ninja și am level 231. Dacă vreți să vă jucați și voi, să joc mete. Încă mete numai că e diferit de alte metele. Este un fel mai interesant, așa sună mulți gmă. Știi ce e? Gmă este cel care a făcut mai bine. Nu jucăm toți, se joacă și voi meu, nu? Și se mai joacă. Să mai jucam Mario și să mai jucam Robert. Și cam așa. Când am filmat? Caută că acest... eu filmez așa puțin pentru că v-am zis și caută că acest episod. Eu sunt Adi, nu uitați să vă abonați. Eu sunt Adi, nu uitați să vă abonați. Dați like și pa, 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 pa.